Bună dimineața, bună ziua, bună seara, depinde de momentul în care vedeți videoclipul ăsta. Eu sunt Claudiu Făget, bine v-am găsit, locuiesc în Irlanda de mai bine de un an de zile, timp în care am muncit și muncesc în continuare. Am un job full-time, lucrez și alte chestii în paralel și v-am spus toate lucrurile astea ca să dau de înțeles că știu în mare parte despre ce vorbesc. Îmi doresc să vă ajut să vă găsiți un loc de muncă în Irlanda, așa că astăzi vreau să vă arăt câteva website-uri, de fapt două website-uri pentru că nu avem foarte mult timp. Două website-uri pe care puteți să vă căutați locuri de muncă chiar dacă sunteți în România, deci nu trebuie să fiți în Irlanda. O să vă arăt și un website foarte important de pe care eu îmi iau toată informația și de pe care mi-am luat informația și înainte să vin în Irlanda. Este important că este un website oficial cu informații veridice și asta este foarte important pentru că în momentul în care v-ați luat informația dintr-un loc și informația aia nu este corectă, o informație greșită în capul vostru o să vă genereze probleme la un moment dat în viitor. Unele dintre ele mai mici, altele mai mari. Așa că important este să porniți cu dreptul și să vă asigurați că în momentul în care începeți să vă gândiți să vizitați, sau mă rog de fapt să vizitați, să veniți la muncă sau să vă mutați în Irlanda, e important să începeți cu dreptul și să vă asigurați că vă luați informația corect. Acum pe ecran vedeți monitorul laptopului meu și ne aflăm pe un website interesant, se numește citizensinformation.ie și este un website de stat plin cu informații pentru cetățeni. Așa se și traduce informații pentru cetățeni. În momentul în care intrați pe website, deci dacă intrați pe citizensinformation.ie, citizensinformation.ie, veți găsi acest website exact în forma asta și vă arăt un truc. Dacă nu știți bine engleză, acum cine sunt eu să judec, dar ideal ar fi să știți engleză înainte să veniți într-o țară vorbitoare de limbă engleză, dar dacă nu știți bine engleză sau aveți nevoie de puțin ajutor să înțelegeți mai bine ce se întâmplă pe website-ul ăsta și ce scrie aici, deschideți website-ul de pe un calculator, de pe un laptop și apăsați click dreapta pe ecran și selectați Translate to română sau traduceți în română sau ceva de genul. Trebuie să fie acolo un buton cu Translate sau traducere. În momentul în care l-ați apăsat, website-ul se va traduce, aveți grijă că nu traduce perfect. Opa! Notificare. Traduce puțin diferit, dar e ok, puteți să-l folosiți ca să înțelegeți un pic mai bine. Așadar, acesta este website-ul și este website-ul pe care eu îl recomand oricui, oricând, deci indiferent dacă sunteți în România, sunteți în Irlanda deja sau orice. Eu îl folosesc și în ziua de azi, ca să vă dau un exemplu, ultima dată când am intrat pe website, a fost acum ceva vreme, când mă interesa ce taxe am de plătit, dacă eu sunt deja angajat full-time, dar în timpul meu liber mai fac alți bani. Și am intrat pe website și am găsit ce aveam nevoie. Și ca să vedeți cum website-ul ăsta te ajută să găsești chestii despre care nici măcar nu știai, uitându-mă acum peste el puțin pentru video de azi, că mi-am făcut puțin temele înainte, foarte puțin temele, am găsit acest site, Jobs Ireland, despre care eu nu știam, aici în secțiunea Looking for Work. Da? Deci această pagină are informații pentru oamenii care vin la muncă din Uniunea Europeană sau din spațiul economic european, din câte știu, da, EEA, European Economic Area, da, spațiul economic european. Și aici mai jos avem o secțiune care se numește căutatul de muncă, da, sau căutat de muncă. Și ni se spune că avem câteva metode prin care putem să ne găsim de muncă, printre care avem online pe website-uri precum Jobs Ireland, am și dat click, și mă rog, mai avem acolo câteva chestii, dar acum dacă tot am dat click și m-a dus aici pe website, vă spun cu sinceritate că eu nici nu știam că există website-ul ăsta, nu l-am folosit și astăzi o să fie o surpriză și pentru mine că îl folosesc acum pentru prima dată de față cu voi. Pare destul de interesant, am aruncat așa repede un ochi pe el înainte să dau drumul la filmare și am văzut aici jos, dacă mergem la About Us, avem whatisjobsireland.ie și vedem aici că jobsireland.ie este parte a serviciului de angajare public al Departamentului de Protecție Socială, ceea ce înseamnă că este de stat. Și dacă asta nu înseamnă că e de stat, cu siguranță mai jos aici vedem un mail de contact jobsireland@welfare.ie, care welfare.ie este un site de stat în Irlanda. Deci pot să spun destul de sigur, din câte înțeleg aici, că acesta este un site de stat. Ceea ce e ok, înseamnă că informația este verificată, este tot ok, ar trebui să găsim din ce în ce mai puține țepe pe niște site-uri de stat.
Partea proastă este că cele mai multe companii aleg să își pună anunțurile pe cu totul alte site-uri. De ce? Pentru că funcționează mai bine decât chestiile făcute de stat în general. Și asta nu doar în Irlanda, dar peste tot. Da, e un fenomen ciudat, dar vedem aici că în momentul actual există 14.496 de joburi active pe jobsireland.ie, ceea ce este un număr foarte bun. Cum s-ar spune de amorul artei, o să caut un job împreună cu voi. Ne uităm puțin aici în interfață și vedem search for your next job, adică caută următorul tău job și avem un cuvânt cheie pe care putem să-l adăugăm și ni se dă ca exemplu nurse, care înseamnă asistent medical. Presupunând că aș căuta locuri de muncă de asistenți medicali, aș căuta aici, aș da click aici și aș scrie N-U-R-S-E, nurse. Eu nu caut asta, caut în schimb electrician, da, și caut electrician, care se scrie exact ca în română, dar se pronunță diferit, electrician. Și ca locație să presupunem că eu îmi caut în... Nu, știți ce? Nu selectez nicio locație. Absolut nicio locație. Și apăs Next, apăs butonul de Next. În schimb, înainte să apăs butonul de Next, hai să vedem ce mai avem aici. Tipul de job care este, nu știu, putem să selectăm paid position sau adică o poziție plătită, sau putem să selectăm apprenticeship care înseamnă ucenicie, sau putem să selectăm ce mai avem noi pe aici, dar noi nu selectăm momentan nimic. Career level putem să selectăm aici dacă suntem entry level, adică dacă nu avem niciun fel de experiență în domeniul pe care îl căutăm noi, sau avem experiență de executiv sau de senior executive sau de manageri, sau putem să selectăm un sector, iar asta este foarte interesant pentru că putem selectăm aici, spre exemplu, uite, agricultură, silvicultură și pescuit, sau putem să selectăm minerit, putem să selectăm electricitate, gaz și aparate de aer condiționat, construcții, administrație, educație, arte, orice. Noi nu selectăm momentan nimic, voi lăsa doar electrician ca cuvânt cheie și voi apăsa pe butonul ăsta. Hai să vedem ce se întâmplă. Am găsit 24 de joburi. Este un număr bun. O să vedeți că pe al doilea site pe care vi-l voi arăta o să găsim mult mai multe anunțuri, dar țineți minte că pe anunțurile astea, pe unele site-uri, cum ar fi cel pe care urmează să vi-l prezint, unele anunțuri se repetă. Iar în al doilea rând, unele anunțuri sunt fake sau nu sunt ceea ce par a fi. Și trebuie să aveți grijă și la asta, dar o să facem noi un video despre chestia asta la un moment dat. Mă mănâncă nasul de nu mai pot, extraordinar. Mă mănâncă nasul numai când încep să filmez. Hai să vedem, avem 24 de joburi găsite. Putem să trecem repede printre ele, putem să vedem aici că se caută electricieni până pe 16 februarie 2024, aici electrician până pe 16 februarie 2024, autoelectrician până pe 14 februarie se caută. Da, deci avem câteva poziții deschise la care putem să aplicăm și avem mai multe pagini. Avem prima pagină, a doua, electrician, autoelectrician, da, și putem să vedem locul în care sunt aceste, județul, de fapt, mai bine spus, județul în care aceste joburi sunt. Spre exemplu, aici putem să vedem că avem în județul, nu știu cum se pronunță ăsta, dar nu se pronunță deloc cum cred eu. Laș, cred că se pronunță, dar vedem imediat. Ia să vedem. Lișa. Am căutat pe net și aparent acest județ care se numește, deci care este scris L-A-O-I-S, se pronunță Lișa. Salutare, sunt Claudiu din Viitor, editam video acum și am zis hai să mă uit încă o dată să mă asigur și am găsit alte videouri în care se pronunță Liș. Cei drept în videourile astea sunt irlandezi care pronunță așa, deci cel mai probabil cuvântul ăsta s-o pronunța Liș. Greșeala mea. Da, cu pronunțarea cuvintelor din irlandeză e o problemă chiar și printre irlandezi. Nici ei uneori nu le pronunță corect. Ok, deci cum spuneam, avem aici jobul ăsta în județul Lișa, în județul Cork, avem în județul în Tipperary, după care avem... Deci, ce vreau să vă arăt de fapt și de drept este că Irlanda nu înseamnă doar Dublin și că găsim de muncă și este activitate în toate județele acestei țări. Hai să dăm click pe unul dintre ele, doar așa, de dragul, nu știu, luăm pe primul de pe prima pagină. Electricians, hai să vedem. Și o să încerc aici să descifrez împreună cu voi ce se întâmplă, ce este pe această pagină de fapt și de drept. Aici în stânga avem numele companiei, Sherlock Recruitment Limited. Atunci când vedeți recruitment înseamnă că este o agenție de recrutare, ceea ce uneori poate fi bine, alteori poate fi rău, depinde. Avem un număr de referință, ni se spune că este în Irlanda, avem număr de poziții deschise 1, este o poziție plătită, 40 de ore pe săptămână, salariul zice că este competitiv, ce mai este competitiv în ziua de azi, dar mă rog, ok, aici găsim câteva informații. Uite, aici e o informație foarte bună pentru un român care vrea să plece, să vină în Irlanda la muncă, da? Ca să poți să lucrezi în Irlanda ca electrician sau ca... Este extraordinar câte notificări primesc numai când încep să filmez. Deci, ca să poți să lucrezi în Irlanda ca electrician, în construcții sau chestii de genul, aveți nevoie de aceste certificate. După cum vedeți,
Safe Pass sau Manual Handling Certificate. Ceea ce vă spun cu sinceritate, nu știu concret exact ce înseamnă, știu doar că este nevoie de ele și știu că trebuie să faceți, nu știu, niște cursuri și să dați un test pentru a le lua. Știu foarte bine, pentru că am căutat și eu foarte multe joburi și pentru că și eu la rândul meu sunt electrician ucenic, deci aș putea să profesez. Căutam și eu la un moment dat chestia asta și am văzut că foarte multe joburi includ această informație care e bună pentru români și de fapt este bună pentru oricine vrea să vină la muncă în Irlanda, din afară, da? Spune așa, că se oferă cursuri, da, pentru această poziție, training, antrenament, mă rog, dar ce e important este că aplicanții care nu au Safe Pass sau Manual Handling Certificate ne pot contacta pentru a aranja training-ul, adică pentru a vă putea lua aceste certificate. Deci, sunt deschiși la a ajuta pe cineva care poate profesa ca electrician, da? Dar care nu are aceste două certificate. Iar aici jos avem alte câteva detalii, nu mai intru și prin astea pentru că oricum se face video destul de lung. Ăsta este jobsireland.ie, ca să puteți să aplicați, apăsați pe apply și vi se spune care este metoda prin care puteți să aplicați. În cazul de față trebuie să trimiteți un e-mail la jobs@sherlockrecruitment.com. O să fac un video și despre cum să vă pregătiți CV-ul și chestii de genul, dar asta pe viitor. Bun, deci asta a fost primul website pe care am vrut să vi-l prezint și vă mai prezint încă un website, iar ăsta este cel pe care eu îl folosesc, l-am folosit, îl voi folosi și în viitor. Este plin de anunțuri. O să vă arăt câte anunțuri sunt pe site-ul ăsta, al doilea pe care vi-l prezint, comparat cu cele de aici. Site-ul se numește Indeed. Ca să-l accesați, scrieți ie.indeed.com, deci ie.indeed.com. Apăsați Enter, așa arată website-ul. Acum, vedem aici câteva joburi. Eu sunt și conectat pe contul meu, o să trebuiască să vă faceți un cont eventual dacă începeți să aplicați la joburi, dar hai să facem aceeași chestie, hai să aplicăm, să căutăm joburi de electrician, da? Și voi scrie aici electrician, iar aici sus poți să selectezi un județ sau poți să nu selectezi nimic, adică de fapt nu poți să nu selectezi nimic, trebuie să selectezi ceva, dar dacă vreau să caut peste tot în Irlanda, scriu Ireland, da? Ireland și atunci apăs aici Find Jobs. Și am găsit un număr impresionant de 444 de joburi. 444 de joburi în toată Irlanda pentru electricieni. Acum, din nou, unele dintre ele pot să fie duplicate, altele poate că pot fi niște țepe, nu știi niciodată, dar ce e important este că majoritatea acestor anunțuri sunt cât se poate de reale și acest website vă oferă posibilitatea să intrați în contact cu oamenii ăștia care angajează și să le atrageți atenția. Puteți să vedeți, eu vă dau doar un exemplu acum, da? Vă dau doar un exemplu, o să mă duc la pagina 5 și dau pe, uite, electrician, tehnician pentru mentenanță, da? O chestie destul de întâlnită în România. Nu stau acum să mă uit pe aici la tot felul de detalii ale jobului, o să apăs Apply Now și vreau să vă arăt o chestie. În primul rând, când apăsați Apply Now, trebuie să fiți conectați pe un cont, altfel o să vă pună să vă faceți un cont prima dată. Eu sunt deja conectat pe un cont. Al doilea lucru pe care vreau să vi-l spun este că unele joburi, în momentul în care apăsați Apply Now, veți fi redirecționați către website-ul companiei care a pus anunțul respectiv. Deci uneori aplicați așa, da, foarte ușor direct prin Indeed, alteori sistemul de aplicare, habar n-am, este mai greu. Pentru că vă duce pe un alt site, s-ar putea ca acolo să trebuiască să vă reintroduceți din nou toate detaliile, deci e o întreagă nebunie. Dar majoritatea joburilor au chestia asta care se numește Easy Apply, din câte mi-aduc eu aminte. Da, uite, vedeți aici în stânga Electrical Maintenance Technician și avem aici Easily Apply, la fel, aici mai sus, Easily Apply. Unde vedeți Easily Apply înseamnă că puteți să aplicați foarte, foarte ușor. Answer these questions from the employer. Bun, are you authorized to work in Ireland? Da, sunt autorizat să lucrez în Irlanda, chiar dacă eu locuiesc în România, pentru că sunt cetățean european. Pot să selectez aici unul dintre CV-uri, deci pot să selectez CV-ul pe care mi-l generează Indeed sau pot să selectez CV-ul meu. Da, eu l-am selectat pe al meu. Și aici mă întreabă enter a past job that shows relevant experience. Deci mă întreabă, îmi cere să introduc un job din trecut care reprezintă experiență relevantă pentru acest job la care aplic eu acum. Și aici el mi-a tras direct din CV un job. Voi o să vedeți blurat, nu vedeți ce e. Dar mă rog, eu să apăs continue sau aș scrie ceva, dar mă rog. Ideea e că apăs continue și acum mi se spune please review your application, adică revizuiește-ți aplicația, bla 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 bla, da, și pot să apăs aici submit your application, da? Dar
Ce aș vrea eu să vă arăt de fapt și de drept, deci v-am arătat cum să aplicați. Ca să vedeți joburile la care ați aplicat, mergeți aici în partea din dreapta, apăsați pe butonașul ăsta și apăsați pe My Jobs. Și aici vedeți, spre exemplu, am 3 joburi salvate, 17 la care am aplicat, unele dintre ele am aplicat și nu mi s-a văzut aplicația, altele am aplicat și nu au fost selectate de angajator. Mă rog, ideea e că închid asta puțin pentru că acum vreau să vă dau un truc. Sau poate nu știu un truc, dar o idee. De ce e important un website ca ăsta, cu 444 de joburi? E important pentru că eu văd aici că Mead Potato Company angajează pe acest post, da? Asta înseamnă că eu pot să copiez acest nume, Mead Potato Company, îl copiez, mă duc pe Google, îl introduc pe Google, le găsesc site-ul pe website. După ce mi se încarcă website-ul, cu siguranță, aici pe website găsesc un număr de telefon, jos, la Contact Us, da? Găsesc un număr de telefon, găsesc un e-mail, găsesc forme modalități prin care eu pot să contactez compania asta care eu deja știu că angajează. Nu vă fie frică să sunați. Știu, sună înspăimântător, să sun de nicăieri și să-ți răspundă cineva despre care nu știi dacă îi vei înțelege accentul, deși de cele mai multe ori vă spun că o să înțelegeți cu oameni, adică problema accentului în Irlanda e în cu totul alte părți. Deci când sunați la un număr de customer service sau ceva, de cele mai multe ori veți înțelege ce vi se vorbește. Sună înspăimântător, dar sunați, o să vă răspundă, o să spună Hi, how are you? Și voi o să spuneți Hi, I am Andrei Popescu from Romania and I know you're hiring for an electrician. You're looking for an electrician and I'm Romanian. I'm still in Romania, but I have saved money and I'm planning now to move to Ireland. And I was just wondering, is there something I can do to put myself up in your list because I'm very interested in your company. O altă chestie pe care puteți să o faceți este să vă faceți puțin research înainte despre companii. Hai să vedem cu ce se ocupă oamenii ăștia. Bun, sunt o fermă. Ce cresc oamenii ăștia aici? Cartofi. Ok. Și începeți și le spuneți că, nu știu, whatever, orice ca să vă plaseze mai în față în lista lor de candidați. E foarte important. Și vă zic de ce. Pentru că în momentul în care faci o chestie de genul și dai un telefon și spui Hi, I am Claudiu, I'm calling you from Romania and I've seen your ad on indeed.ie and I want to apply for the job or whatever. În momentul în care faci chestia asta, tu dintr-o dată devii cineva, devii acel cineva, da? Femeia sau bărbatul cu care o să vorbești la telefon îi va spune șefului companiei, îi va spune astăzi a sunat cineva, a sunat Claudiu. Dintr-o dată Claudiu nu mai este doar cineva care aplică pe website. Claudiu este cineva care a făcut ceva. E Claudiu care a sunat și dintr-o dată îți oferă o identitate. Te plasează un pic mai în față pentru acel angajator. Sper că înțelegeți la ce mă refer. Și de asta eu cred foarte mult în a suna oamenii. Mai ales în era în care mail-urile și mesajele sunt la putere, să suni, în primul rând, e o dovadă de curaj și o dovadă de, scuzați-mi rongleza, de commitment. De eu vreau să fac chestia asta. Așadar, de asta este important un website ca asta și de asta e important să ajungeți la aceste informații, la aceste 444 de puncte de pornire, da? Multe dintre ele veți vedea, uite, aici scrie că se caută urgent. Puteți să vedeți la unele salariile, altele puteți să nu vedeți salariile, altele... Da, deci ideea e că luați site-urile astea la purificat. Eu nu sunt genul de om care să încep să despic firul în 4. Cred că cine își dorește să afle, află, da, v-am oferit un punct de pornire și este un punct foarte bun și câteva idei destul de bune pe care puteți să le puneți în practică de mâine, pur și simplu de mâine. Cam asta a fost videoul de azi. L-am făcut puțin pe fugă, recunosc, poate m-am bâlbâit, poate m-am grăbit sau poate nu cred că am spus ceva greșit, dar dacă am spus ceva greșit remediez la editare. Eu cred că este un video valoros pentru cineva care își dorește să vină la muncă și o să mai fac. Poate unele dintre ele mai pregătite, momentan nu îmi permite timpul mai mult de atât și energia mai ales. Dragilor, lăsați-mi în comentarii întrebări, păreri, poate v-ați fi dorit să auziți ceva în video ăsta și eu am omis niște detalii, dar puteți să mi le spuneți în comentarii și o să vă răspund fie direct în comentarii, fie într-un alt video. Vă mulțumesc mult de tot, dacă ați ajuns până la final, lăsați-mi un comentariu, dați un like la video, abonați-vă la canal dacă credeți că este important ce ați văzut și v-a plăcut. E important să lăsați un comentariu pentru că algoritmul vede că lăsați comentarii și îmi trimite videoul la mai multe persoane. E important să dați like din același motiv și e important să vă abonați la canal pentru că veți face parte din familia asta, veți face parte din familia canalului meu de YouTube și veți vedea ori de câte ori postez câte un video nou, YouTube o să vă arate, mai ales dacă apăsați clopoțelul. Da, vă mulțumesc mult de tot, să fiți sănătoși și să fiți iubiți și toate cele bune. Pa, pa!